Eu sunt Ana, m-am operat acum 4 luni la domnul dr. Faruk în Turcia, cu ajutorul doamnei coordonator Filiz, care mi-a răspuns la orice întrebare la care am avut nevoie. Am avut 130 de kg, acum am 94. Este un vis împlinit, mă simt foarte bine, n-am avut niciun fel de problemă și celor ce vor să se opereze, îi îndrum din toată inima mea spre domnul dr. Faruk, să nu aibă niciun fel de grijă, o să fie totul bine. O să vă las și câteva poze să vedeți schimbarea mea. Încă nu este finalul. După doar 4 luni o să vedeți o schimbare destul de mare. Nu pot să spun decât că le mulțumesc tuturor și mai ales domnul doctor.